Mișcare sindicală! Astăzi suntem aici, numai sindicaliști! Frăția! Traversați piața! Umbreți tot locul până la ceas! Cu toate categoriile socio-profesionale să o umplă pentru a trimite un mesaj acestui guvern de impotenți să plece, să ne lașe. Suntem nevoiți din nou să ieșim în stradă și să protestăm. De câteva săptămâni, prin tot ceea ce face, care își urăște sincer cetățenii, este un guvern competenți care, repet, își urăsc sincer milioanele de locuitori care au ieșit și au votat în urmă cu câțiva ani de zile. Dacă după acest meeting n-au înțeles... Încă o dată, grevă generală și stecurile sus, fraților!
asumat răspunderea. Nu ne-au dat voie, înseamnă că le este teamă. Au invitat astăzi numai președinții confederațiilor, adică 5 oameni. Le este teamă. Deci dacă le este teamă, sunt vinovați. Sunt vinovați pentru ce se întâmplă astăzi în România. Și atunci trebuie să le dăm cu huo! A venit acum rândul reprezentantului Confederației Sindicale Democratice din România. Este tu-mi scala carte, tot ce nu știi se face împotriva ta. Una dintre alta cum e informația. Hai, uite-te în ochii mei, strigați cu mine și hai voi ei. Tot ce vi se oferă nu e drept, voi cereți-vă drepturile. Toți vor să vă tragă piept, voi cereți-vă drepturile. Ridicați vocile ca să fiți băgați în seamă. Tot ce vi se oferă nu e drept, voi cereți-vă drepturile. Toți vor să vă tragă piept, voi cereți-vă drepturile. Ridicați vocile ca să fiți băgați în seamă. Comiul Șmanu, ochii du șapă, capul, moțilă, moroleții, hai mă! Fără frică! Fii fără frică! Fără frică! Fii fără frică! Fără frică! Fii fără frică! Fără frică! Cereți-vă drepturile! Înseamnă totul încearcă, poate merge! Nu înțelegi că nu iau și gândul îi se șterge! Pare atenție la vorba dulce, că te duce, că nu te mai aduce! Zile de tândă râdă, edă până tândă udă râdă, adică rânduri, fără certuri! Dacă le am lăsat pe mine ei să nu speri, că nu-ți venit aici de ani de ieri. Tot ce vi se oferă nu e, mă dragă piept, voi cereți-vă drepturile. Ridicați vocile! Tot ce vi se oferă nu e drept, ca să fiți băgați în seamă. Atâta timp cât politicienii mici vocile, ca să fiți băgați în seamă. Tot ce vi se oferă nu e drept, voi cereți-vă drepturile. Toți vor să vă tragă piept, voi cereți-vă drepturile. Ridicați vocile, ca să fiți băgați în seamă. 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 Cereți-vă drepturile. Zic așa eu. 2, 3 și... Azi carnea pe mine când vă văd cum mințiți, cum furați pe la noi. Și când minții cum vă îndreptați, noi nu venim. Promisiunile voastre sunt pline de venin. Periferia locul din care venim. Pofteți putere, noi trăim și murim. Poate societatea are gust de sărăcie. Oare înțelegi vorbe simple frăție? După 22 de ani ce s-a întâmplat? Și cu puterea că m-am săturat de greu. În luptă cu puterea suntem. Ne-am săturat să vă credem. Spune-mi tu câți ani mai vrei să mă minți? Sunt din dinți și mă cer cu părinți. Bunătatea din sufletul meu s-a terminat. Că ai luat totul pe toată, e adevărat. Văzându-că ne convins să mă încălzească. Și cu speranța că altfel își dai legi și de legi. După doar înțelegi legi că tu faci legi. Vrei zâmbetul meu, paravanul tău. Vrei viața mea ca să te urci pe ea. Reprezentăm dreptele pe care urci. Ce faci, ești contra mea. Cum mă că eu să fiu de partea ta. În luptă cu puterea, cu tot ce e al meu. În luptă cu puterea, m-am săturat de greu. În luptă cu puterea suntem. Ne-am săturat să mă credem. În luptă cu puterea, cu tot ce e al meu. În luptă cu puterea, mi s-a ajuns în sânge. Oameni cu o travă aruncați spre noi. Și sentiment ascult să muncite cu noi. În luptă cu puterea, cu tot ce e al meu. În luptă cu puterea, m-am săturat de greu. În luptă cu puterea să mă credem. În luptă cu puterea, ne-am săturat să mă luptă cu puterea suntem. Ne-am săturat să mă credem. În luptă cu puterea suntem. Dar apoi văd lucruri ce trag înapoi. N-o să auzi. Nici acela n-o foras, măi dorole. Nici acela n-o foras. Jumătate
dat eu până caz. N-al-tăi cerul și senin, măi dorule, n-al-tăi cerul e norivin. Dar nu astăzi, n-al-tăi